Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Haideți să facem mâncare. Eu acum, astăzi e zi de pește. Am pus aici un pește din ăsta care îl fac pane. Am numai bine 3 bucăți, cât ne trebuie nouă astăzi. L-am scos din congelator ca să se dezghețe. Și acum îl pun pe șervețele aici ca să se scurgă. Așa, o să-l dau eu cu puțină, puteți să-l dați cu puțină sare, eu o să-l dau cu puțină vegeta, așa pe el, pe o parte și pe alta. El e aproape dezghețat. Mă las să se scurgă. Așa. Acum eu aici am 2 dovlecei și o să-i tai și o să-i fac și pe ăștia. O să mai curăț eu din coajă că nu sunt chiar așa proaspeți. Chiar dacă nu curăț toată, dar mai curăț. Trebuie și ăștia consumați și am zis numai bine astăzi să-i fac. Așa. Supă mai avem de ieri, din aia de mazăre. Nu mai ne trebuie astăzi să fac. Am pus cartofi la fiert. Aici. Fac salată de cartofi. Fac mai multă că azi vine nepotul nepotul de la Viena. Și așa, stai să-mi iau să spălăm. Să pun astea de aici. Și facem pane. Cred că îi taie un... Îi fac și pe ăștia pane. Dacă tot fac peștele pane, îi fac și pe ăștia. Dacă aveți din aia mari, puteți să-i tăiați rotund, dar ăștia sunt prea mici. Și lor le place dovlecelul. De fapt și mie îmi place dovlecelul pane. Și rece eu îl mănânc, mie așa mi-l place. Acum nici subțiri, nici groșii tăiați, cum doriți. Așa. Eu de multe ori vă dau idei, deci nu vă dau meniu, că toată lumea știe să gătească acum. Vă dau idei ce fac eu de mâncare. Mă pun sare pe ei ca să se scurgă plusul de apă din ei. Așa, și lăsăm deoparte. Eu acum o să-mi curăț aici 2 cepe. Poate și 3. Adică nu sunt așa mari astea. Vreau să vă mulțumesc pentru
mesaje ce mi-a scris la postări. Mă bucur că vă plac rețetele mele și care nu mi-ați scris, m-ați mai scris în Facebook. Că mulțumiți de rețetă, că v-a ieșit super prăjitura, mai ales care am făcut-o, care le-a plăcut la multă lume, Izaura. Dar să încercați și vinul spaniol, dacă nu l-ați făcut, că e super. Așa, eu tai ceapa. Aici am pus cam 200 de ml de apă. O să pun puțin muștar. Cam o linguriță, așa, de muștar. Îmi trebuie un cub de vită. Haideți că mă duc să-l aduc. Chiar am să pun un cub jumate, că sunt mulți cartofi. Și să îi punem aici în apă. Așa. Acum punem oțet. Asta îl punem după gust. Deci cam 2 linguri bune de oțet. Ne trebuie zahăr. Dacă nu aveți cuburi din astea, puneți o lingură de zahăr. Eu pun 4 cuburi. Așa. Și asta va fierbe. Oțet nu mai trebuie, chiar un pic. Chiar un pic de oțet mai trebuie. O lăsăm la fiert. Eu acum o să-mi tai ceapa. Ceapa o tăiați cum vă place. Măruntă, mare, cum sau puteți să o radeți cum vă place. Se pun toate 3 că sunt mulți cartofi. Și atunci, chiar dacă nu are nici gust de ceapă, nu știu cât de bun cartofii ăștia, că n-am făcut cu din ăștia, sper să fie bun. Îmi cumpăr un sortiment de cartofi ăia buni, dar nu, probabil că nu găsește tot timpul. Ăia sunt foarte buni. Așa. Ei au un obicei așa, vinerea, tot timpul să mănânce pește. Deci aia era și în Germania când lucram. Vinerea de aia nici nu îmi băteam capul ce să fac de mâncare.
Că știam că era zi de pește. Așa. Mai avem jumate. Ca de obicei, ați mai văzut la mine rețeta asta, jumătate de ceapă o fier și jumătate o las crudă. Deci apa a început să fiarbă. Așa, acum putem să punem jumătate de ceapă, dacă nu și mai bine. Și o fierbem și o lăsăm, că zeama asta trebuie să fie rece când o punem pe cartofi. Deci călie, nu rece, dar călie. Și o lăsăm să fiarbă. Ok, haideți că revin. Aici am bătut 3 ouă. Acum luăm peștele, îl dăm prin făină. Îl dau prin ou și după aia prin pesmet, ca să-i fac crusta aia faină. Așa, și lăsăm să prăjească. Acum pregătesc, hai să iau asta de aici. 2 legii. De obicei eu nu-i dau prin pesmet. Amestec așa pesmetul cu făina și așa îi fac. Dau prin făină și după aia prin ou și așa îi prăjesc. Dar acum, dacă tot am avut pesmet aici, cum pentru pește, am zis că hai să-i dau și pe ei, să amestec pesmetul cu făina. Și să-i facem buni. O să facem și o salată delicioasă. La noi rar este salata din meniu. Cam toată ziua avem salată. E și sănătoasă și bună și
uităm la cartofi dacă o fi atuncă. Este foarte bun ce peșteui, dar e foarte bun la gust. Mai mult îmi place asta așa, să fac eu acasă la mine decât pe la cumpărat. Dar, na. Imediat suntem gata cu meniul azi. Haideți să prăjesc și la rece după aia. Așa arată peștele și dovlecelul. Acum eu trebuie să-mi fac ordine aici, după ce facem salata. Și revin. Haideți, dragile mele, să facem salata. Acum am curățat cartofii. Deci cartofii sunt nici calzi, nici reci. Și îi tăiem. Acum îi tăiați cum doriți. Cât puteți de subțiri. Deci eu cam așa îi tai. Deci cam așa să fie de groși. Acum mai scap eu și e mai groși. Ori puteți să-i faceți cu răzătoarea aia, cu linii. Ăștia nu prea sunt așa de calitate, dar asta e. Merge acum. Sunt așa din ăștia mai sfărămicioși. De roșii, dacă aveți în România, aici nu am văzut, dar în România din aia roșii, aia puteți să îi puneți la salata asta. Normal eu iau cartofi extra pentru salată, dar de data asta n-am avut acasă. Toate felurile de cartofi am avut. Numai din aia nu. Merge. Și așa. Asta e bună, m-am mai spus, mă repet. E bună când avem musafiri, când facem grătare. Ca să nu stăm să prăjim cartofi. Facem salată din asta. Și asta se mănâncă lângă grătare, lângă pește, lângă tot ce vrei, nu trebuie încălzită. Asta e cum e salata orientală la noi, dar mai altfel făcută. V-am zis că am făcut mai mult astăzi, că vine nepoată, nu nepoată, sa nepotul său și le ia acasă. Că le place cum fac eu. Mai ales la ele mai mici. Așa, acum punem prima dată ceapa asta crudă
care o avem pe aici. Și punem marinata asta ce am fiert-o. Amestecăm. Deci cam trebuie să stea așa în marinată. Punem ulei. Ulei iară puneți după cât doriți. Acum gustăm de sare. Dacă mai trebuie sare. Parcă puțin. Și uitați ce fain a ieșit. V-am zis că astăzi avem un meniu rapid. Nu trebuie să stau mult lângă aragaz. Delicioasă. Puteți să puneți condimentele care le doriți. Deci condimentele le puneți care vă plac. Eu o să pun puțină verdeață. Din asta arpagic sau pătrunjel puteți să puneți. Ce doriți. Eu aici mi-am făcut chinacol din aia salată chinezească. Am împărțit în două. Nu știu fiică sa dacă vine la 12. Și am zis că să nu îi se prea înmoaie. Mai pun, vă arăt imediat ce salată mai pun. Avem și salată din asta. Și super fain. Acum iau și salată din asta și pun aici. Cât ajunge. Și o lăsăm și eu pun oțetul când servim. Uitați ce fain arată. Așa combinată. Ok, revin. Și uitați, prieteni, așa arată meniul nostru. O bunătate. Asta este peștele, de-aia v-am tăiat ca să vedeți cum arată. Salata de cartofi, dovlecelul, salata verde, salata sortată. Salata de cartofi e super bună. Vă mulțumim și sper să încercați și această rețetă. O zi minunată vă dorim. Bye, bye!